Hei, salut dragilor, ce faceți? Sunteți bine? Este weekend! Eu sunt Amiga. Și eu sunt Tubed. Am gândit că în acest episod să vorbim, și primul nostru episod, de altfel să vorbim despre noi, pentru că cred că vreți să știți câteva detalii, cum s-a apucat, de exemplu, Amiga de muzică. Eu stăteam și mă gândeam chiar așa, cum te-ai apucat tu de muzică? Păi, încă de mică mi-am dorit să fiu pe scenă. Am făcut teatru, muzică, am fost în corul școlii. Chiar cineva, am fost la Antena 1 și ți-a zis cineva că, dacă te-a întrebat de altfel dacă ești model. Da, Diana Munteanu. Am fost la Neața și mi-a spus, de fapt m-a întrebat, dar tu ești fotomodel? Pentru că nu avea idee atunci cu ce mă ocup. Și am zis, nu, ai făcut modeling? Zic că nu chiar. Dar acolo, normal, fiind și înaltă. Da, dar prefer muzica. Ok, eu, de exemplu, de mic, de la grădiniță, eu mi-am dorit să fiu vedetă. Eram deja vedetă la grădiniță. În momentul când m-a dus mama mea pe calea asta, o salut, m-a dus la grădiniță și ce credeți că am făcut în primele 3 zile? M-am dus în sala de mese și am mâncat toate roșiile. Erau puse frumos așa pe farfurie. Bă, pe toate le-am mâncat. Și după ce le-am mâncat, am sărit gardul la grădiniță și m-am dus acasă. Erau crude sau capte? Sau cum erau făcute? Băi, erau, nu mai contează cum erau. Erau roșii. Că după aia știi cum era mie mi-era rău, mi-a fost rău. Eu de atunci nu mai mănânc roșii. Și uite așa am fost, de mic deja eram vedetă. Eram cea mai mare vedetă din grădiniță. Mă știau toate, pur și simplu toate educatoarele. Bă, unde e Laurențiu? Și eram, căuta pe zi, că să știa că eu săram gardul. Și normal la școală am început să și uite așa am ajuns să cânt la Body and Soul. Și acum Body and Soul este proiectul principal, pe când Tubed este un alt proiect cu Amiga. După cum știți, noi am lansat recent și o piesă. O aveți în descriere de altfel. În momentul de față lucrăm la o nouă piesă pe care vom lansa în septembrie, în toamnă. Da. Și pentru acest proiect avem nevoie de 3 dansatoare pentru emisiuni, concerte și tot felul de evenimente. Noi, de exemplu, suntem foarte deschiși, nu? Da, pentru colaborări, pentru noi proiecte. Da, noi proiecte. Dacă aveți o piesă, o idee de piesă și vreți să o faceți cu noi, puteți să ne scrieți acolo și rupem pământul în două. Mă gândeam să vă spun un banc sau o poantă. După tot rahatul la care a ieșit, să știți că tot au rămas împreună. Tot au rămas împreună. Și pun pariu că nu știți cine a rămas împreună. Iar dacă știți, jos în descriere, puteți să dați un răspuns. Care vreți voi. Nu știu, ce idee aveți. Deci gândiți-vă. Cele din da, spate? Probabil ăla este un răspuns. Nu se știe cât de bun sau de rău. Wow! Hai că nu l-am oprit. Hai să zicem de... Nu pot arata. Bun. Cam atât pentru astăzi. Eu am fost Amiga. Și eu sunt Tubed. Și ne revedem weekendul viitor cu un nou video. Și sper și chiar îmi doresc să vă abonați la noi, pentru că o să aveți multe surprize. O să vedeți.